Hai dimineața cu Colstartul. Pentru cârcotași. Mamă, ce frig e. Cava și gura voastră. Mamă, ce frig e. Așa că îl pun acolo un pic în suport. Fraților, de data asta nu a mai ajutat nici ceara, nici nimic. E poșghiță. Sunt curios câte grade sunt. Dar trecem acum pe lângă benzinărie și vedem acolo. Până una alta, Colstartul. Turele. A zis cineva că n-are cum să coboare așa repede în ture. După cum vedeți, mașina e gheață la interior, gheață la exterior. De data asta o să pun puțin pe pauză până ies eu să râcâi puțin. Fraților, e frig rău, sunt curios câte grade sunt. Asta e pentru curcotași. Astea sunt turile mașinii. O să pun puțin pauză. De fapt, lasă-mă filmare, ce să mă las pe filmare puțin. De fapt, pun pauză. Că durează ceva. Cam așa arată după câteva. Uite că am înregistrat mai devreme 3 minute, 4 minute. Abia încă am curățat-o. Și da, fraților, cam așa se prezintă Colstartul pentru cârcotași. Nu vreau să demonstrez nimic nimănui. Că mi-au tot zis prin comentarii că vreau să demonstrez ceva cuiva sau... Nu demonstrez nimic nimănui. Pur și simplu o joacă. Mamă, fraților, e frig rău tot. O să trec acum pe lângă benzinăria respectivă să văd câte grade sunt afară, de curiozitate. O să pun din nou pe pauză până acolo. Să mai fac și o mendele mele, să beau o gură de cafea și una alta. Cam așa se prezintă după ce am încălzit-o puțin. Dreapta întâi și am plecat. Am plecat, frate, hai să punem și luminile, fraților. Mamă, ce frig e în cafea și cu asta sunt curios câte grade sunt în dimineața asta. Scuzați calitatea videoclipului. E filmat cu telefonul și mă chinui puțin, măcar apreciați. Astea sunt cele mai bune motoare, 1.6 16 valve, părerea mea. Euro 4 2009. Pun de nou pe pauză până la benzinărie că mi-e greu să merg așa cu mine. Hai, filmez de acolo. Am ajuns și la benzinărie, fraților. De fapt, în zona benzinăriei. Nu știu dacă vedeți voi acolo. Sunt minus 8 grade Celsius. Mamă, și ce s-a scumpit benzina, bă, fraților. Asta e. Bun, vă mulțumesc și o zi bună să avem cu toți.